Hei, sunt Felin și trebuie să mă sune iubitul chiar acum, din moment în moment. Oh! Alo? Alo? Eu te aud. Oh, eu te aud bine. Oh, da? Telefonul meu e Hello Kitty și nu merge prea bine. Oh. Eu am Galaxy. Wow! Super, și cum te cheamă? Că am uitat. John. John? John? Da, John. Oh. Știi ce părere ai despre mine? Am părerea că ești frumoasă. Mersi! Dar nu sunt pregătit pentru asta. Poftim? Ha, poftim? Nu sunt pregătit. Nu! Nu! Ok, pa! Poftim? Nu! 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 Elton John! Elton John! Enter!